Bine te-am regăsit la a 5-a lecție de limbă germană. Astăzi vom învăța numerele, adică Zahlen, die Zahlen, numerele. Haideți să începem. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 8, 8, 9, 9, 9, 10, 10, 10. Și acum, haideți să le recapitulăm încă o dată împreună. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exercițiu. Găsește numărul corect. Ce număr este acesta? 2, 8, 6, 5, 0, 4, 10, 3, 9, 1, 7. Felicitări! Ai terminat cursul despre numerele până la 10. Până data viitoare, spor la exersat și numai bine!